Domnul profesor, bine v-am regăsit, iată, la un nou început, un nou urcuș, așa cum ați pornit, cam care sunt perspectivele? Bună ziua dumneavoastră și telespectatorilor noastre. Ce să vă spun? Am început ca în fiecare an mai greu, din cauza că n-am avut un cantonament, n-am pregătirea, au fost așa cum au fost, s-a făcut numai pe stadion și în sală, dar încetul, încetul ne pune pe picioare. Obiectivul rămâne ca și anul trecut. Calificare la semifinală și la turneul final, iar la Olimpiada Sportului Școlar, calificarea la în semifinală și în turneul final, care va fi organizat anul ăsta la Roman. Au considerat că după două locuri, trei obținute la Baia Mare și Bistrița, să ne vină și nouă rândul să organizăm. Asta înseamnă, iertați-mă că, iată, e deja știre în știre, înseamnă o onoare pentru noi, pentru handbalul feminin de la acest nivel. Sigur, au avut încredere că în Roma se face handbal, mai ales că ultimele două ediții Roma a ieșit pe locul 3, dar în alte ediții am ieșit pe locul 1, pe 94, 98, alte locuri 2-3. Cam care ar fi noutățile, eu știu, la acest început, așa? Acest început, două fete din, de la junare, unul sunt în lot la HCM și ne e mai greu, pentru că trebuie să pregătim pentru, cu fără ele. Vin să le spun și numele. De meci. E vorba de Bartic Loredan și Caramalou Anca, dar mai complicăm de la junare doi cu câteva fete și oricum, ne vom realiza obiectivul, calificarea în turneul semifinal și chiar dacă anul ăsta este mai greu pentru că s-a schimbat sistemul de organizare, participă 6 la semifinală, se califică 2. Dar suntem optimiști, că de-aia ne pregătim ca să ne realizăm obiectivele. Te rog să te prezinți. Mă numesc Balintia Zăfinara Luca. Și faci handbal de câți anișori? Păi din clasa 7 am început. Cum e, mai întreb așa, să ai responsabilitatea, eu știu, prezenței într-o echipă de la care se așteaptă întotdeauna mult? Păi este o responsabilitate foarte mare, deoarece fiecare componentă a echipă își dorește să se bazeze pe una dintre jucătoare. Având în vedere că sunt mai în vârstă în acest component al echipei de handbal, se bazează mai mult pe noi, care suntem mai vechi. Stimați telespectatori, iată aici capitanul acestei formule de echipă, o veterană, am putea spune, Roșca Rebecca, Rebecca Roșca, de fapt, cum spunem noi gazetarii. Rebecca, veterană aici la... Da, fac handbal din clasa 5-a. Și cum e să fii așa într-o echipă de succes, mereu așa? Păi trebuie să fim mândri de chestia asta și mai ales că l-avem pe domn profesor Ioan Holban ca antrenor, ce este un antrenor foarte bun și chiar are grijă de noi și vrea să ne pună pe fiecare în valoare. Ați început, iată, un nou drum, se așteaptă mult de la voi pentru că ați obișnuit lumea cu rezultate bune. Cum vezi parcursul ăsta nou? Este un parcurs greu față de cel de anul trecut. Au plecat 3 jucătoare care au terminat sezonul. 3 jucătoare bune. 3 jucătoare chiar din primii 7. Și, dar noi credem în noi și ne antrenăm zilnic pentru chestia asta și sperăm să fie un rezultat la fel de bun sau poate mai bun ca anul trecut. Acum știți, eu nu prea mă pricep la economie, dar întreb, înțeleg că v-ați umplut de bani dacă aveți 2 jucătoare acolo la nivelul ăsta nou sau cum stau lucrurile? Da, sigur. Ca înainte de 90, partidul e în toate. Se iau fără niciun fel de probleme, ca așa vor unii. Da, asta este. E vorba de partid care, dacă era la centru acum, nu aduceam acasă, era jucătoare de minim 8.000 de euro. Da, asta este situația. În calitatea dumitale de capitan de echipă, e mai mult pe umerii dumitale. Cum crezi că o să le scoți la capăt? Păi trebuie să ne încurajăm foarte mult reciproc, să ne dorim mai întâi de toate să ajungem sus și împreună, doar împreună cred că o să reușim. Te-aș mai întreba, având în vedere faptul că iată la Roma handbalul feminin este la o cotă foarte înaltă în plan național așa,
Te-aș întreba ce planuri ai așa, privești de partea tare? Eu, sincer, vreau să mă fac antrenoare și sper, vreau să urmez o facultate de sport și de acolo să vină tot la sine. Greșesc eu cumva sau e ultima ediție pe care... Da, e ultimul an, pentru că de la 21 iunie voi fi pensionat. Vreau să fetele să mă asculte, să-și realizeze obiectivul. Eu niciodată nu sunt mulțumit, dar dacă ne calificăm în turneul final și repetăm isprava de anul trecut, o să mă declar mulțumit. Sper să fie așa. Succes mult! Mulțumesc și dumneavoastră emisiuni cât mai multe cu sportivi romașcani care merită, pentru că sunt copii care n-au sâmbete, n-au duminici, n-au vacanțe, muncesc în plus în afară de școală și vor fi niște tineri sănătoși. Pentru asta trebuie să luptăm. Să scoatem copiii din baruri, cafenele, să vină pe terenul de sport. Cum vezi viitorul așa? Un viitor foarte frumos. Îmi doresc să ajung la o echipă cât mai mare, să deputez în lot, ca orice jucătoare își dorește să ajungă cât mai sus, ca să aibă acel, ca să zic eu, stea, acea stea. Același lucru. Ce mesaj ai avea pentru tineri, în general vorbim despre tineri, care fug de mișcare în general, să vorbim așa? Să spunem că sportul este foarte frumos. Trebuie de fiecare dată pus în practică, indiferent de situație, deoarece sportul ne ajută, cât fizic și psihic. Și le doresc la fiecare tinere ca să facă cel puțin 30 minute sport în fiecare zi. Pentru că ai această experiență, pentru că iată în calitatea dumneavoastră, repede, capitan al unei echipe titrate așa, ce le-ai spune la tinerii de acasă care se feresc de sala de sport? Le spun cu o dorință să vină la sport, să facă, pentru că sportul te educă, în primul rând te ajută să fii un om mai bun și să te uiți la cel de lângă tine și să ridici atunci când e greu și că trebuie să avem grijă unul de altul. Succes mult! Mulțumesc!